Manicură, pedicură, unghii false, picturi tridimensionale, tratamente spa pentru îngrijirea mâinilor și a picioarelor. Le mai puteți găsi astăzi la World Trade Center, unde se desfășoară ultima zi a târgului Expo Nails 2010. Colega mea, Aneta Sengiorzan, se află și acolo. Bună dimineața, Aneta! Bună dimineața, Violeta! Bună dimineața, doamnelor și domnilor! După cum ai spus și tu, este ultima zi de desfășurare a târgului Nail Expo 2010 aici la World Trade Center. Trecătorii pot să aleagă dintr-o diversitate de produse, de la produse de îngrijire a unghiilor, a mâinilor, a picioarelor. Oferta este destinată atât tinerelor domnișoare, doamnelor, cât și domnilor. Avem produse de îngrijire, după cum am spus, sunt tratamente spa atât pentru mâini cât și pentru picioare. Am alături de mine un expozant, o doamnă care este distribuitor de produse de îngrijire a mâinilor, a unghiilor. Bună ziua, spuneți-ne, care este oferta noastră? Bună ziua! Așa cum spunea și dumneavoastră, oferta noastră se adresează atât profesioniștilor, cât și tuturor celor care doresc să aibă grijă de sănătatea unghiilor lor. În acest sens, noi am lansat acum noua colecție toamnă-iarnă de lacuri de unghii, dar și de tratamente speciale pentru unghiile doamnelor și nu numai, și ale domnilor. Care sunt prețurile produselor? Prețurile sunt accesibile și pot beneficia de aceste prețuri toți cei care ne vizitează, mai ales că în perioada târgului avem reduceri substanțiale de la 20 până la 50%. Concret, un trecător, de ce beneficiază dacă vine la acest târg? Beneficiază de produse de calitate, produse profesionale, dar și de sfaturile celor mai buni profesioniști în domeniu. Am înțeles, vorbeați la un moment dat de picturi, de un tratament de care pot beneficia trecătorii. Sigur că da, dacă persoana care ne vizitează este profesionist în domeniu, poate beneficia de un mic curs de unghii, se pot arăta diferite modele pe unghie falsă, design, cum ar spune, și de asemenea un tratament scurt pentru o persoană care nu folosește produsele noastre, de a se acomoda cu ele. Așadar, doamnelor și domnilor, oferta este foarte diversificată. Noi rămânem aici în jurnalele următoare, vă vom ține la curent cu ultimele oferte.